băiete. Dar păi spune cât șerpi e? Dar poi 1.000.000 de lei, mai băiete, cu ani de la străbunii mei. Ai, prea scumpă, nu-ți-o eu. Vai de mine și-am pățit, fata noastră betejit, Monica prea mai va sâli, și nu am lecul la mine. Mătușă, dacă capra asta-i moartă, vrei, nu vezi? Nu-i moartă, măi, băiete, ai numai o leacă bată. Ia să vezi, căpriță și să-ți dai mama. Vrei zahăr? Vrei rachiu? Nu, că te îmbeți și iar te doare capul. Ia să mă gândesc eu.